Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă propun o rețetă de carne în suc propriu la borcan, un fel de tușonca rusească, dar cu carne de porc. Se face simplu, e fragedă și delicioasă. Categoric mai sănătoasă ca mezelurile din comerț. Să începem! Am aici o jumătate de kilogram de fleică de porc, pe care o voi felia în cuburi de 2-3 cm. Apropo, ca de obicei, ingredientele le găsești detaliate în descriere. Mai am și 2 kg de pulpă de porc, pe care am feliat-o la fel ca pe fleică. Carnea mea are ceva grăsime, dar să știți că puteți folosi la fel de bine carne macră, fără pic de grăsime. Peste bucățile de carne voi pune sare, calculez o linguriță de sare la 1 kg de carne. Deci, la 2 kg jumătate de carne cât am eu, se pun 2 lingurițe jumătate de sare. Eu am pus o lingură și încă un sfert de sare la 2 kg de carne. O lingură e cam echivalentă în grame cu 2 lingurițe. Am amestecat și am adăugat și 2 lingurițe de piper măcinat. Am la îndemână și 4-5 frunze de tafin. După cum vedeți, eu condimentez destul de minimalist carnea, voi puteți să experimentați cu diverse arome și gusturi. Puteți pune cimbru, ienibahar, semințe de coriandru, puneți doze mici, vedeți ce iasă și dacă vă place, puteți adapta gustul după preferințe. Am spălat și sterilizat pentru conserva noastră 4 borcane de 720 de ml. Le-am spălat bine și le-am uscat la cuptorul de 150 de grade Celsius. În fiecare borcan am pus câte o frunză de tafin, umplu toate borcanele cu carne, din când în când cu o lingură mai tasez carnea să nu rămână pe cât posibil goluri în interior. Și cât îmi termin eu treaba, profit de ocazie să vă spun că acest gen de conservă e foarte popular în Rusia și în zonele adiacente. Tușonca, cum este ea denumită, e preparată de obicei din carne de vită. Soțului și copiilor mei le place foarte mult acest gen de conservă, așa că până la ajunge să o încercăm să o facem în casă, nu a mai fost decât un pas. Capacele folosite trebuie și ele sterilizate în câteva clocote în apă fierbinte. Verificați să nu aibă rugină pe interior, garnitura să fie intactă și să închide ermetic borcanul, asta este foarte important. Următorul pas este să le pregătesc pentru sterilizare în bain-marie. Am tapetat baza și pereții unei oale încăpătoare cu prosoape mai groase de bucătărie. Am pus borcanele înăuntru, marginea oalei am tapetat-o cu un prosop care să împiedice borcanele să intre în contact direct cu metalul vasului. Am turnat apă caldă pe lângă conserve până la 3 sferturi din înălțimea borcanelor. Dacă vreți să sterilizați conservele pe aragaz, recomand să le acoperiți și pe deasupra cu prosoape groase care să rețină aburul înăuntru. Dacă băgați la cuptor ca mine, nu e nevoie să le acoperiți, punem toată oala în cuptorul rece, aprindem focul și îl fixăm undeva la 160 de grade Celsius și lasă să se gătească pentru circa 4-5 ore. E drept, carnea e gata și după doar 2 ore, dar după 4 va fi atât de fragedă că se va topi în gură. Dacă apa din oală scade, mai puteți completa din când în când cu apă neapărat fierbinte și odată cele 4 ore trecute sting focul și las borcanele să se răcească încet în cuptor. Și iată cum arată carnea noastră a doua zi. Dacă vă uitați la capace și veți observa că sunt ușor curvate înăuntru, asta înseamnă că vidarea s-a produs corect. Carnea a scăzut în volum, iar grăsimea s-a adunat deasupra, fiind chiar ușor de înlăturată dacă vreți asta. Carnea din borcan e rozalie, fragedă și delicioasă. Merge savurat atât rece, la o gustare alături de niște ceapă roșie, niște brânză și un ou fiert, dar și caldă, cu o gărnitură la alegere alături. Dacă vă uitați în interiorul borcanului, veți observa că sucul conservei e încă lichid,
Dar după ce veți pune conservele la rece, în câteva zile, sucul cărnii va căpăta un aspect gelatinos care nouă ne place teribil de mult. Și dacă tot am preparat azi această conservă în suc propriu, să ne amintim și de carnea în untură la garniță sau borcan, atât de populară în gospodăriile românilor. Vă las rețeta la descriere dacă vă interesează. Mă bucur că ați venit și azi să gătim împreună. Mă simt onorată pentru asta și îți mulțumesc. Sper să te tenteze și această rețetă. Te aștept și la următoarea noastră aventură culinară. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye, bye!